manelele sunt un gen de muzică cu un mesaj atât de prost. Doar fală, bani, femei, mașini. Am dușmani, sunt șmecher. Sunt milionar, am bani, am femei. Like, Jesus fucking Christ. Un membru respectabil al societății ești? Nu, sunt mafiot. Am femei, am bani, am mașini. Like, Jesus fucking Christ. Din perspectiva asta, urăsc manele și nu le-am suportat niciodată. Și orice ascult pe live și e manea, e în mod ironic. Like, actually în mod ironic. Cred că românii sunt atât de incompetenți încât ascultă manele și așa vor ei să trăiască. Să aibă bani, femei, mașini. Ce s-a întâmplat cu onoarea? Ce s-a întâmplat cu... You know, membrii respectabili ai societății care îi ajută pe cei din jurul lor? No. Eu vreau bani și mașini, vreau și femei. Fucking Christ.